Prima se numește Lacul Morii. De fapt, nu se numește Lacul Morii. Acolo am scris pe Lacul Morii. Gândurile mă inundă, sunt nisip, ele sunt valuri. Nu am ancoră nici plută, sunt o punte fără maluri. Noaptea mea este eternă, sunt o clipă în mii de ori. Fără somn și fără pernă, sunt o ploaie fără nori. Ale mele sunt scurte, ca idee. A doua se numește Podul Ciurel. Visez o ploaie de picuri mărunte, cerul alb negru și străzile smute. Din liniștea vastă aud un murmur ușor, atingeri de șoaptă, un cântec de dor. Ea apare deodată, imaginea e clară, cu glasul de aur, cu fața de ceară. Pierdut în privire, ai rămâne clintit. Tu, moarte venită, mă trezesc subit. Ok. Următoarea se numește Comana, Giurgiu. Și te-ai gândit la cineva când ai scris-o pe asta sau doar... așa e, venit. Asta e o intimitate aia. Dacă îmi permiți. Vedem, nu știu. No, deci următoarea e Comana, Giurgiu, da? Stând la margine de somn, parcă stres, parcă visez, cu ochi goi și plin de dor, doamna nopții o privesc. Razele mângâie fruntea, albul ei, ce calmitate, oare câte frunți și gânduri petrecut ai tu spre moarte? Teta, următoarea e Calea Victoriei. Plimbă-mă prin tăcerea munților să-ți aud glasul gândurilor. Dezbracă-ți orașul, îmbracă-te în dor și dăruiește-mi-te. Nu voi să te am ca să te dețin. Firea liberă să fie, legată de mine, cu tot cu destin. Următoarea, Câmpul Lung. Oh, draga mea iubită, un veac pare că a trecut. Ochii mei cu a ta privire, veșnic, nu s-au mai văzut. Următoarea se numește Strada Brașov. Pas la pas pe o stradă goală, numai tu mi-apari în gând. Amintire dintr-o toamnă, fruntea o plec spre pământ. Mă îndepărtesc de mine, îmi simt umbra alergând. Sunt un străin pe o stradă goală, pas la pas cu tine în gând. Și următoarea se numește... N-are nume. De-ar fi mintea mea să-ți umble, printre gânduri, printre șoapte, de-ai cuprinde cu a ta mână, mâna mea în singurătate. Goale, umede, rebele, visurile-mi despre tine, mistuit astfel mi-e capul, sângele îmi zvârnește în vene. Răscolești în al meu cuget acea dorință arzătoare, ești durerea mea din suflet, inima ce-mi bate tare. Pielea însă-și mă sugrumă, nu-mi încapina mea minte, ce-ndrăgesc devine ură, printre măști rostim cuvinte. Consumând în brațe corpuri, ele pleacă, ele vin, e amor, ori schimb de mărfuri, dragă dor, dulce venin. Următoarea se numește Munții Piatra Craiului. Soarele apune calm peste satul mic din vale. Pe poteca cea îngustă, a sătenilor cărare, o făptură ca o zână singură își duce pasul. E o tăcere ca de ape, liniștea își trece glasul. Aurul pictează munții în îndepărtata zare. Potecuța cea subțire cu pădurea face punte. Codrideși, uniți ca unul, se întind până la munte. Dar ce cauți în pădure singură în apus de zi? Tu, făptură atât de pală, dar cu ochi atât de vii. De la moarte, ea viață a venit să împrumute. Când a soarelui lumină se revarsă în altă parte, dintre codrii negri falnici, luna începe să se arate. Părul fetei de mătase cu noaptea se confundă, împletit cu albe flori de salcâm și de cucută. O prezență ca o umbră, liniștea o sparge în șoapte. Șușotelul o înconjoară, inima se face mică. Brobonele mici de spaimă, părul pielii se ridică. Vede umbra neclintită, ce n-are chip asemănat. O mala calmaved venită, a mea viața am de dat. Zeul morții atunci se apleacă și trupul îl cuprinde în frică. Își simte corpul ca pe pană, ce cade într-un gol imens, unde nu-i nici timp, nici rană, nimic din ce e lumesc. Cu al vieții mele preț moarte ți-am plătit o viață, dă-i suflare în al lui piept și rumen făltuiar la față. Soarele răsare calm peste satul mic din vale. S-a trezit cel mic, Mărie, strigă tatăl din odaie. Asta e cumva neterminată, lăsată în copac așa. Următoarea se numește Râmnicul Sărat. Oare întreaga mea trăire să fie doar un vis? Iar atunci când sunt în vis, să trăiesc cu altă existență?
un număr mii de vieți într-o singură esență. Cum de ani pot trece în goană într-o clipită de somn? Cum pot fi altă persoană sau alt nume și alt rol? Amintiri ce nu există în a mea viață pe pământ, le posed în alte vise, fără a ține minte când. Tot astfel îmi simt trecutul. El devine închipuire. Oare nu e această viață doar un vis cu o altă fire? Și următoarele sunt la mine pe căiet, nu pe telefon. Deci cam atât. Da, cred că mai am ceva. Da, sigur mai am ceva. Vedem. Se simte că citești mult Eminescu. Da, foarte mult. Mult de tot. Sunt un pic obsedat de Eminescu. Și sună foarte ciudat să faci obsesie pentru ceva sau pentru cineva, dar e... Mie mi-a dat efectiv totul. Ok, am mai găsit câteva. Dar sunt schițe. Doresc să le citesc? Te rog. Pierdut pe gânduri ca des în uitare și lumea se pierde și totul dispare. În suflet am toamnă și-mi vine să zac, iar mintea mă îndeamnă să plâng și să tac. În noaptea senină te caut pe tine, când luna e plină și strada pustie. Când viforul urlă și împrăștie dor, inima mea seacă mă îndeamnă să mor. Atât? Da. Hei, îmi scriu gândurile, nu sunt poet. Îmi e scârbă de USR cum nu mi-a fost niciodată scârbă de nimic. Ah, stai că este altceva. Deci... no, ai? Da, ajunge. Mai fac următoarea sesiune altă dată. Ok.